După ce la începutul lunii septembrie, senatorul romașcan Leonard Cadar a anunțat decizia sa de a se alătura celui de-al treilea proiect politic, cel al Partidului România Unită, considerându-l unul care îl poate reprezenta, parlamentarul romașcan s-a răzgândit între timp. Într-adevăr, îmi vine mănușă, pentru că, după cum știți dumneavoastră, ați relatat în decursul anilor, am fost izgonit de la un anumit partid, am încercat să sprijin, să mă fac util aici, la al doilea, la PSD. Cred că am făcut mult mai bine decât să fi stat independent, izolat și neluat în seamă. La București însă nu se știe nimic. Președintele Partidului România Unită, deputatul Bogdan Diaconu, susține că se află în posesia adeziunii senatorului Leonard Cadar, care părea dispus să pună umărul la o construcție politică de viitor, în opinia liderului său. Partidul România Unită tocmai strânge semnături pentru o moțiune de cenzură împotriva guvernului Cioloș. Leonard Cadar nu a semnat documentul, susține deputatul Bogdan Diaconu, pentru că nu se afla la Senat în momentul în care se strângeau aceste semnături. Eu am o adeziune a domnului Cadar. Este alegerea dumneavoastră, dacă vrea să pună umărul la o construcție politică sănătoasă pentru România, care să dea șansa în 11 decembrie românilor să poată alege ceva bun pentru români și România. Dar spuneți-mi, ați mai avut o discuție ulterioară de punere adeziunii? Nu. Pentru că noi, în presa locală, știm că între timp s-a revizuit decizia aceasta. Legată de o semnarea unei moțiuni simple de cenzură, este cumva... Nu, moțiune de cenzură, nu moțiune simplă. Unei moțiuni de cenzură? Da. Și a refuzat să facă acest lucru? Nu, cred că în momentul în care noi am început să strângem semnăturile, domnul Cadar nu era la Parlament. Acum nu știu, sunt colegii care au fost discuțiile. Cât despre organizația Partidului România Unită la Neamț, ea va continua să fie condusă de Sorin Dumitru Cazan, de a cărui activitate politică liderul de la București este mulțumit. Ba, spune chiar că Sorin Dumitru Cazan a muncit mult și a făcut tot și a stat în putință pentru a obține un scor electoral cât mai bun la alegerile locale din iunie. Nu știu acest aspect. Eu știu că Sorin Cazan și domnul Cadar se cunosc de foarte mulți ani. Nu am auzit să fie ceva probleme din punctul ăsta de vedere. Situația politică a PRU la Neamț este foarte simplă. Președintele filialei județene este Sorin Cazan. Sunteți mulțumit de rezultatele pe care le-a obținut la locale, sub așteptări? Domnul Sorin Cazan la locale s-a zbătut mult, a muncit mult și a făcut tot ce se poate pentru a obține rezultate cât mai bune pentru Partidul România Unită. Între timp, senatorul Leonard Cadar ne-a confirmat decizia de a renunța la Partidul România Unită, motivându-și această nouă opțiune ideologică ca fiind legată de înscrierea în acest partid a lui Victor Ponta. Cum și fostul președinte al PSD s-a răzgândit, și senatorul Leonard Cadar a făcut același lucru și pentru moment rămâne independent, cel puțin până la apariția unei noi oportunități politice.